Auzi ceva? Am mai găsit încă una. E a 17, iar a fost 11 la de 5. Vrei să le numeri pe toate? Aș vrea, dar sunt așa de multe că mi-ar trebui o eternitate, Ștefan. Da? Poți să spun o prostie? Te rog, nu te jena. Eu până acum nu pot să se niciodată nu cade o frunză. Credeam că se rupe, apoi cade. Ai intuiții miraculoase, Corina. Închipuiește-ți că, într-adevăr, asta este singura metodă a frunzelor de a cădea. Se rup și cade. Mă uimești, dragul meu. Cum? Zic 18. 18 frunză care cade de azi dimineață. Corina, Da. te plictisești? Da, dragul meu, mă plictisesc. Mi se întâmplă pentru prima oară în viață și e delicat. Eu te plictisesc. Da, dragul meu, mă plictisești. Știi ce e curios? Eu până acum am cunoscut doar mine amuzant. Este singurul om care nu mă acuză. Mă flatez, Corina. Sunt doar foarte sinceră. Tu n-ai fantezie și taci. Taci, tu e singurul om din viața mea care tace. Sunt primul care te iubește, Corina. Poate că e tot tu. Ai tot felul de tăceri. Vorbărețe, calme, somnoroase. De la tine am învățat și eu să tac. Nu găsești că fac progrese? În momentul ăsta nu. Eram plină de gesturi ca un pumn plin de vrăbii. Dacă nu mă înșel, e o imagine. Da, dragul meu, iartă-mă, dar îl auzi? Ce? Pulsul. Nu. Eu îl aud. Din câte voci mici formate o mare tăcere, dar dragul meu, tu auzi? Ce s-aud? Vocile. Una singură, Corina, pe a ta. Eu am mai multe. Abia aici le-am descoperit. Vocile mele interioare. Ce-i cu tine? Știu eu, septembrie. Cum te-ai schimbat, Corina? Ești tu, fata pe care am întâlnit-o aici pe terasă acum 20 și câte zile? Nu le-am numărat. Ești tu, grava mea iubită? Mai spune o dată. Ce? Grava mea iubită. Îți place? Mă surprinde. Nu credeam că voi putea fi o iubită gravă. Gravul meu două. Necunoscutul meu două. Să